Piatra Șoimului din Cavnic. Jos este Cavnic, dacă observați, este localitatea Cavnic. Foarte frumos, ia uitați. Foarte frumos. O priveliște foarte frumoasă. E un pic de distanță, cred că aproximativ vreo 300 de metri îi până jos. Pe acolo am venit, pe acolo, că așa arată bulinele. Și acolo arată bulina de traseu. Așa și foarte frumos.